Hei, salutare lume! Bun venit la un joc de Minecraft. Am început o serie nouă în care o să jucăm pe single player, iar în ăsta o să jucăm cu foarte multe moduri. O să fie un single player modat. Deja se poate vedea, spre exemplu, lumina asta. E un mod în care am și harta, care pot să plasez puncte pe hartă, să le denumesc, să pun cifre pe ele. Ai, mamă, cât mac am. Mamă, deci mi-a dat să fac la mac. Așa, asta odată. Ce mai are? Am o grămadă de moduri implementate. Asta a fost unul din ele, spre exemplu, în care obiectele o să încadă pe jos în 3D. Și să am grijă să nu plasez din nou, că după aia trebuie să le culeg. Așa. Spre exemplu, biomuri noi în partea asta. Acolo, din câte mi-aduc aminte, parcă era, da, o pădure de cireși. Aici sunt pom fructifer. O chestie foarte, foarte tare pe care o avem este cu Harvest Craft-ul, Biomes of Plenty, care adaugă un plus de culoare la tot jocul. Adică e mult mai interactiv, face lucrurile să fie mai frumoase și mai pline, mai adevărate. Cât mai aproape de realitate ca să fie jocul ăsta mai interesant, chiar e unul mișto. Iar, din păcate, modul clasic Vanilla nu este chiar de satisfăcător, din păcate. Așa că trebuie să ne adaptăm cu modurile, care își fac treaba super. Așa că să-i dăm bătaie cu adonatul resurselor de pe aici. O chestie pe care am găsit-o, un cuib de păsări. Și totodată ăsta este un mod în care ai o grămadă, o varietate de păsări noi, pe lângă monștri și animale în lume. Și totodată putem să identificăm un nod. Asta mai încolo când o să am un incubator. Pe desubt aici am o grămadă de... Asta este sare. Se vede bine, este un nume care scrie Athenae's Band in Mage. Da, sunt și monștri noi implementați. Monștri sub formă de oameni, de săteni din aceia răi, ca să zic așa. Villagers, dar nu sunt în modurile noi cu illagers și chestii, ci pur și simplu sunt adăugate de moduri în sine care au forme normale de oameni. Cea mai bună bază, frate, e aia de început în care te bagi în pământ, nu-ți faci nici de nimic. Aparent este un monstru de dedesubtul meu, un bandit de la sau ce-o fie el. Am decis să-mi fac aici de desubt, sub pământ, o mică bază, doar ca să mă regrupez pentru dimineață. O chestie pe care voiam să vi arăt este asta. Mi se pare că, da, între moduri este și obiectul și modul de Conquest, unde îți oferă posibilitatea să faci o grămadă de obiecte noi, cum ar fi trapdoor-uri sau colțuri pe verticală, nu doar pe orizontală, scări practic. Și tot felul de alte chestii noi care îmbunătățesc jocul, deci extraordinar de mult. Acum o să fac aici jos baza asta cât de cât. După aia când vine ziua o să mă duc la suprafață ca să-mi fac aprovizionarea de lemn. A picat pământul, sunt particule noi adăugate totodată. O chestie de care mi-am adus aminte și mi se pare că funcționează dacă apăs Shift. Da. Încă un mod foarte util. Să apăs un simplu buton și să cadă un copac așa cum ar trebui ca în realitate. Nu să mă chinui 10 ore să tai un copac înalt de 20 de metri. Și ca idee putem să mergem acum și în spațiu. Și mă lovesc un pe ea și... Hai mă frate, lasă-mă să supraviețuiesc că te pleznesc. Am găsit asta în timp ce mergeam până lume pe aici. Spunem tu mie că asta nu e mai șmecheră și mai reală aproape decât... Bine, e un pic cam mare, dar mult mai mișto decât albinele care sunt acum în 1.15. Era un stup pe aici.
Mai puțin să-l găsesc. Uite-l. Stupul ăsta îmi va da o regină. Regina asta va trebui să creez eu un stup în care să plantez regina asta. O să producă miere și larve micuțe și chestii. Unul dintre moduri, mecanismul, mănâncă foarte multe resurse. Și tot vorbeam de resurse, uite fier. Mănâncă foarte, foarte multe resurse. Iar acum o să găsesc, nu știu, o vână de fier relativ mare. Nu este deloc mare. Gen să iau acum un pachet întreg. Nu este deloc mult, pentru că mai încolo, când o să folosesc alte resurse ca să fac obiecte noi, o să-mi ia o grămadă de resurse de-astea normale și, spre exemplu, o să putem face și obsidian, obiecte din obsidian, care sunt cele mai bune din joc. Și am făcut rost de primul meu fier. Prima bucată de fier. Eu inițial am vrut să îmi fac casă, dar a venit seara, m-a prins pe pădure și a trebuit să mă bag pe desubt ca să supraviețuiesc. Dar inițial după aia am spus că bă, eu totuși am nevoie de niște resurse, așa că trebuie să merg mai departe să caut lucrurile esențiale, gen fierul și diamantul, ca să pot să nu mai fac griji după aia. Așa că, primele diamante, tati. Așa te vreau. Cât mai aproape pentru un loc, cât mai strâns. Bun, iar cu astea completează pachetul de diamant pe care vreau să-l am, pentru că acum am 32, ceea ce înseamnă că pentru armurul ăsta am nevoie de 24 și mai rămân cu un surplus de 8 diamante ca să fac ustensile și tot ce mai am nevoie. Adică eu, jocul ăsta, am avut de-a face cu o grămadă monștri, bandiți, a trebuit să mă feresc, deci ăștia, dacă vreunul din ei vine aici jos, partea nasoală e că pot deschide ușa asta, deci nu mă prea apără ușa de lemn, că sunt ăștia deștepți totuși, nu sunt chiar de proști. Și astea ne punem toate armurile și toate chestiile, dar asta nu o să mai am nevoie prea mult. Ia uite-l, ia uite-l cum stă la ușă. Ia uite-l cum stă la ușa mea. Bine că am pus ăsta deasupra, că am zis, mamă, uite ce petrecere e deasupra mea. Deci ăsta deja este cavaler negru. Deja nu știu dacă este rasist sau e pur și simplu mai avansat. Totodată trebuie să-mi cresc propriile mele recolte aici de sub pământ. Iar aici în spate am pus o mică lespede ca să pot să mă duc pe de sub și să creez al doilea strat de recolte. Bun, am reușit să refac viața. Acum hai să mergem să ne batem cu retardații ăștia. Mi-ați invadat mie casa și locuința. Ia uite eu. 1. Stai așa. Și asta, frate. Și asta, frate. Calmați-vă. Bun, m-am baricadat aici. Acum hai să-i omor pe ăștia pe rând. Mamă, deci cum au venit și m-au invadat, frate. Deci e incredibil și sunt rezistenți, bă, frate. Hai că vă dau așa la picioare. La picioare, vă secer. Mai e unul aici. Hai să luăm până surprindere. Nu știe că stă aici. Asta e ultimul din casă? Ce căcat? Ce a fost asta, frate? Deci ce a fost asta? Cavalerii pot să cheme scheleți? Pe bune? Să mă folosesc de el. Hai mă, frate. De aici, de la distanță îți dau. N-are cum, frate, trebuie să moară la un moment dat. Dă-l în gâți. Mamă, într-un final l-am omorât, nu pot să cred.
Nu pot să cred cât de stricat e. Ce mecanică stricată, frate. Ia să vedem o chestie super pe care pot să o iau. În toate sferele astea din copacul de... Aș zice că e un copac de mătase, dar nu știu dacă e corect termenul. Un copac care pur și simplu dă mătase de păianjen. Da, pe mine mă mănâncă rău de tot. Explodează chestii pe aici. Până la urmă trebuie să mă duc să dacă găsesc niște oi. Oh, uite niște oi. Repede, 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 că am văzut și un creeper. Ia uite. Era în spate. Era gata, gata să explodeze. Era gata, gata să explodeze. O, pa, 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 pa. Gata, am scăpat. N-am scăpat. Am vorbit prematur. Bun, am ajuns acasă, am făcut rost și de niște lână. Acum tot ce am nevoie este să transform un pat. Să transform asta într-un pat, bun. Am și un pat într-un final. Am revenit cu o mică actualizare. Pe lângă faptul că arăt foarte bine în armură de diamant. Și am și scut. Am reușit, printre altele, să replantez de fapt toți copacii pe care i-am tăiat în zona asta, toți stejarii în principal. Iar între timp am stat să mă gândesc mai bine, băi frate, eu aș vrea să-mi fac o casă, dar știu foarte bine ce monștri sunt afară și chiar nu aș vrea să îmi risc casa, plus că dacă o făceam din lemn în momentul respectiv și au fost o grămadă de furtuni violente cu fulgere și exista posibilitatea să-mi ia foc. Așa că am decis să îmi fac casa sub pământ. Iar sub pământ arată ceva de genul ăsta. Să-mi pun scutul jos ca să se vadă mult mai bine. Asta este intrarea, care nu știu exact cu ce ar trebui să semene, ori un bunker, ori... Nu mi-am dat seama când am făcut-o, mi-a plăcut ideea pe care o aveam în cap și am conceput-o. Dar nu m-am gândit foarte mult la ce ar putea fi. Oricum, ideea a fost să o fac. Am pus două uși de protecție, două straturi de securitate ca să fiu sigur. O dată cu deschidere de buton aici. Nivelul de detaliu este incredibil. Și am decis să îmi fac baza sub pământ. Aici e locul unde am săpat atunci ca să îmi fac proviziile. Iar aici e mica mea fermă pe care am făcut-o. Și am început să renovez zona, am zis, bă frate, hai să fac sub pământ toată treaba. Iar aici jos am început să construiesc ceva, dar nu vă arăt chiar acum, o să vă arăt episodul următor. Este ceva foarte mișto și o să placă ochiului, în primul rând. Estetic va fi frumos. Și da, am decis să fac chestiile astea până acum. Am reușit să-mi securize zona, am scăpat de toți bandiții și cavalerii și toate chestiile care mai erau pe aici și dădeau petrecere deasupra capului meu. Și de-aia am și optat să fac asemenea securitate aici. Și da, sper că o să vă placă ideea asta. Și ne vedem data viitoare cu toții.